Bun venit tuturor pe canalul Tarot Lovers! Să vedem astăzi magia ce împletește pentru voi, pentru luna ianuarie, ascendent, lună, soare în Taur. Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. Cei care doresc mai multe informații și informații care nu vor fi publice se pot înscrie până pe 15 ianuarie pe un grup. Ia uitați, aici un car, deci înseamnă că s-au deschis cărțile. Aici este o reușită, posibil pentru unii dintre voi să aibă de-a face cu o mașină, poate vă cumpărați o mașină sau poate faceți o călătorie, sau poate sunt călătorii scurte. Deci, după cum spuneam, cine dorește se poate înscrie pe grupul privat de Telegram, unde va începe cu abonament, dar veți avea acolo multe informații care nu vor fi publice, plus foarte multe remedii care va fi mult mai ușor să le abordați. Și, bineînțeles, evenimentele cele mai importante. Puteți să vizitați, mergeți pe acel link. După 15 ianuarie va fi valabil numai pentru cei care sunt abonați. Aveți pagina respectivă unde vă puteți abona. Vă doresc un an fericit, bun și să începem etalarea cu voi. În primul rând, posibil să primiți poate chiar niște bănuți, pentru că aici este și o victorie în același timp și aș pune pe prima carte și pentru că a picat această carte o voi lăsa în mijloc pentru a vedea cât de mult influențează. Și să vedem pentru fiecare săptămână. Avem pajul de bâte, deci poate unii dintre voi călătoriți în a vă găsi un loc de muncă, poate că doriți într-adevăr ceva. Patru de bâte ne arată o călătorie în exterior sau poate că într-adevăr are de-a face cu o călătorie, dar aici este mai mult în străinătate. 9 de monede în a treia săptămână, deci este ca și cum ți-ai reveni financiar după o perioadă de decădere, dar asta ar fi în a treia săptămână. Wow, și aveți și roata. Norocul este cu voi. Deci, posibil să căutați un loc de muncă sau vă gândiți la un nou loc de muncă, să vedem clarificarea cu cele mici, iar aici aveți un 6 de monede. Dai și primești. Deci, atât timp cât tu ai dăruit, acum poate primești, posibil să fie o primă, dar eremitul dorești să lucrezi singur sau te simți poate chiar foarte singur. Ceva interesant aici, pentru că ai început să calculezi foarte multe lucruri. Am senzația că nu prea te înțelegi cu colegii la locul de muncă, pentru că aveți și 5 de bâte. Haideți să vedem despre ce este vorba. Să clarificăm, de fapt, ce vrea să ne spună. Deci, mai întâi de toate, pajul de bâte. Wow! Carul din nou. Vedeți voi, carul, prin excelență, este semnul zodiacal al racului și este casa a patra în astrologie. Asta într-o hartă generală, el întotdeauna invizibil este acolo în casa a patra. Și este guvernat de lună. Posibil pentru unii dintre voi să renovați ceva la domiciliu, poate investiți în a schimba ceva în casă, ceva la care poate chiar vă gândiți să faceți o schimbare. Dar eu v-aș spune, chiar dacă doriți într-adevăr să
investiți în ceva, în a schimba ceva, mai așteptați puțin, iar dacă eventual doriți într-adevăr să vă schimbați locul de muncă, eu v-aș sfătui, mai așteptați. Mai așteptați până ajunge la a 3-a săptămână, pentru că acest car este guvernat de lună și luna, datorită emoției, dorinței, vreau, va greși. Ia uitați ce a venit aici. Diavolul. Să nu acționezi în furie sau să te grăbești. Pentru că bâtele astea de aici îți spun că tu vrei un succes rapid, dar nu e tocmai ceea ce se întâmplă. De aceea este bine să nu ai niciun conflict, fie la locul de muncă, fie cu seniorii, șefii, dar nici măcar cu colegii tăi. Pentru că aici sunt în același timp și dezacorduri pe care tu le aduci poate acasă. Și în același timp îți spune să nu iei decizii care îți vor schimba energia respectivă în ceva în care nu este tocmai pe placul tău, pentru că ai diavolul. 9 de monede și împărăteasa. Aici vine creativitatea, prosperitatea, este un fel de tranziție, o perioadă în care îți spune așteaptă, pentru că după aceea va veni ceva mai bun. Și am senzația că aici, cu a 2-a săptămână, fie nu a fost o primă pe care o așteptai, fie întârzierea salarului, fie ceva aici se schimbă în a 2-a săptămână. Bineînțeles, voi aștepta comentariile voastre pentru cei care într-adevăr rezonați. Dar ceva este aici care îmi spune că e o ușoară întârziere care vă irită. Dar cu siguranță aici vreți ceva mai bun. Căutați ceva mai bun. Iar dacă este vorba despre un împrumut, vă sfătuiesc să fie din a 3-a săptămână și încolo. De ce? Pentru că noul ăla de monede poate fi și un împrumut la bancă. Și este pentru o casă. La 3-a săptămână a lui ianuarie puteți să mergeți. Nu mergeți în primele 2 săptămâni, chiar dacă sunt deschise băncile, chiar dacă e ceva. Așteptați și v-aș spune chiar după 21-22, mai spre sfârșit. Pentru că aici vă ajută, deci vi se dă, poate nu vi se dă acel 9 de monede, dar aveți un 6 de monede care promite. Roata, wow! E ok, deci nu am așteptat la asta. Vedeți, mesajul roții întotdeauna ne spune fie vei fi aici în top, fie vei fi aici 0. Deci, îți spune să acționezi. Orice ar fi, menține-te în acțiune, chiar dacă există o concurență cu toată lumea din viața ta, fie că este la muncă, fie că este în viața ta personală. E ceva care îți spune acolo, ai răbdare pentru că se va rezolva. Bineînțeles că etalarea nu poate fi compatibilă pentru toată lumea, dar cu siguranță ceva se va întâmpla aici. Ce vrea să-mi spun aici diavolul? Vom clarifica diavolul. Cavalerul de bâte și regina de bâte. Wow! Aici sunt 2 persoane care vor lua o decizie. 1, 2. Cavalerul acela poate că este cineva imatur, dar are un suflet bun. Mai mic de vârstă, adică între 30 și 40. Regina este între 45 și 55.
Regina ia o decizie în funcție de ceea ce vrea să vadă în realitate. Este foarte puternică. Este mult mai puternică și decât diavolul. Aveți multă energie de foc care vă spune ceva ce ține de imobiliare. Dacă eventual doriți într-adevăr să cumpărați o casă, aveți răbdare pentru că decizia va fi luată din a 3-a săptămână, pentru că aici sunt niște încurcături. Se va rezolva rapid pentru că aveți 4 de bâte, dar ceea ce vrea să se asigure aici este că poate să se confrunte cu tot ce ține de acte, de o soluție palpabilă. Dacă eventual călătorești, să zicem, nu este pentru voi asta și călătorești, să spunem, în scop de afaceri, pentru că aveți 4 acesta de bâte, trebuie să te ocupi mai mult de toate sarcinile posibile simultan. Să te împarți în multe locuri. Pentru că aici este un volum foarte mare de lucru, foarte mare. Și trebuie să ai răbdare ca să poți să gestionezi eficient tot ceea ce se va întâmpla aici. În plus, roata va aduce un câștig extraordinar. Nu este neapărat printr-un noroc, ci pur și simplu se întoarce roata în favoarea ta. Deci destinul îți spune că acum este un nou început pentru tine. Dacă ai ceva de discutat legal, ce ține de o proprietate, este în favoarea ta. Câștigi acel proces legal. Dacă eventual dorești să cumperi un imobil, o casă, un teren, ce doriți voi, să știți că vor exista niște probleme în documente. Deci aveți mare atenție la ceea ce vă poate oferi aici. Aici vă spune să aveți mult mai multe informații. Să vă informați mai mult dacă într-adevăr doriți acel ceva pe care vă doriți. Pentru că pajul acesta îți spune caută, informează-te ca să știi despre ce este vorba. Și în același timp, pajul acesta de săbii este și acea dorință la care tu trebuie să te controlezi. Pentru că te influențează. Dacă eventual este ceva ce ar trebui să comunici sau să investești poate în ceva la care tu crezi că ai noroc, să știi că nu vei avea noroc. Norocul ține de tine, de schimbarea destinului, norocul ține de ceea ce vrei tu să faci acum, dar nu este un noroc ce ține de loto sau joker sau genul acesta. Nu. Iar numerologic, pentru a vă ajuta să aduceți mai multă abundență în casă, voi posta pe Telegram, pe acel cont privat, pe grupul privat, ce ar trebui să faceți în 2026 pentru fiecare număr și un număr special, norocos, care îl puteți atașa în pungulița voastră unde strângeți bănuții. Să mergem mai departe cu etalarea pentru dragoste, cei care, bineînțeles, poate doriți acest lucru. Cei care nu doriți e ok, puteți să luați o pauză, pentru că vom vedea numai cartea destinului, care este sfatul, de fapt, pentru voi, pentru luna ianuarie. Deci deja s-au deschis. Unrequired love. Aleargă cineva după voi la care voi nu țineți la ei și nici nu vă place. Flirt și încearcă să fie în continuu aproape de voi. Scopul vostru este să vă căsătoriți, nu să aveți un flirt, nu să aveți, era să spun un filtru. Este felul în care aș spune
flirtează, dar vezi un filtru care ți-l pui acolo, cum trebuie să fie persoana respectivă. Să comunicați clar, să vă iubiți, să știți să iertați, pentru că asta este cel mai important. Este cea mai bună prietenă din viața ta. Și întotdeauna nu uitați că într-o căsătorie trebuie să vă susțineți. Și tot ceea ce rezolvați este numai voi între voi, nu cu neamurile, pentru că aici nu este o situație bună. Este ca și cum apare cineva să-ți prezinte pe cineva, pentru că, vezi tu, Doamne, poate nu te-ai gândit la asta. Ai dreptul să te gândești la cineva, dar la cineva care îți promite de fapt căsătorie. Și majoritatea din noi merg cu o dorință, îmi doresc pe cineva, dar nu își dorește pe cineva să fie soțul sau soția. Exprimare greșită în momentul în care voi aveți de-a face cu acea dorință. Trebuie să vă exprimați clar. Îmi doresc un soț bun, și faceți un acatist întreg, exact. Nimeni nu este perfect, nici tu, nici el nu sunt, deci imperfecțiunile acelea să vă facă să râdeți, dar nu căutați pe cineva pur și simplu să vă petreceți timpul, pentru că ceea ce vă spun aici este îți cauți pe cineva care să fie alături de tine. Și dacă eventual, știu eu, cei care sunteți căsătoriți, aveți încredere, una, vă spune, și al doilea, poate unul dintre voi va vorbi cu cineva, va avea un flirt, să zicem, sau genul acesta. Și este bine să vă uitați foarte bine la relația voastră, să nu vă întoarceți înapoi în dispute vechi sau să reamintiți altceva, pentru că asta vă spun aici. Și haideți să vedem destinul, sau mai bine zis, ce încearcă să vă spună Universul, care este energia generală. Nu uitați, tarotul nu minte. Iar cei care într-adevăr rezonați, vă sfătuiesc să vă abonați. Asul de primăvară, este timpul să iei acțiune. Acum trebuie să înceapă să înflorească visele tale, pentru că ai într-adevăr o oportunitate extraordinară în carieră. Dar încă o dată, vedeți despre ce este vorba? De ce? Pentru că abia în săptămâna a 3-a voi vă dați seama. Și aici, foarte interesant, vedeți în imaginea respectivă niște fluturi. Am să vă dau un mic secret pentru 2026 pe grupul respectiv, pe grupul privat. Să vedem cine va activa și ce va face. Numai bine, la revedere și vă doresc o lună prosperă!